Bună ziua, dragi telespectatori! La un bun început al lui octombrie am venit cu o emisiune bogată în știri frumoase și evenimente semnificative. Care sunt acestea, vă spunem în următoarele clipe. Din grădinile toamnei culegem flori de recunoștință pentru dumneavoastră, dragi învățători. Cum pot fi aplicate noile tehnologii pentru a le dezvolta copiilor competențe de comunicare? La fel, facem cunoștință cu una din cele mai vechi profesii, datorită căreia aflăm trecutul istoric al lumii. Ascultătorii cursurilor de recalificare a profesorilor de limbă și literatură moldovenească din școlile și grădinițele Alolingve au vizitat recent Liceul Teoretic din Bender. Circa 30 de profesori din raioanele Râbnița, Slobozia, orașele Tiraspol, Bender au participat la seminarul practic la tema aplicarea diferitor tehnologii pentru dezvoltarea competențelor de comunicare. Lăudărosul, aceasta a fost tema lecției în clasa a 6-a, predată de Polina Centoloi, pedagog cu o practică bogată de muncă, posedând gradul superior didactic. Cu mult tact și umor, totodată folosind diverse metode avansate, dumneaei a vorbit despre școala animalelor din pădure, dezvoltând la copii nu numai limba, gândirea, ci și imaginația. Pentru a obține succese în lucrul cu elevii, fiecare învățător trebuie să creeze o atmosferă caldă, prietenoasă, în clasa unde are loc lecția, consideră învățătorii care au asistat la ea. La lecția dată care am ascultat-o la Polina Gheorghevna Centoloi, această atmosferă creată este și se vede munca titanică a acestui învățător, munca sistematică și rezultatul se vede. Eu cred că acești copii care studiază limba în așa fel și în așa mod o să fie adaptați în societatea care se vor afla și în comun cu oamenii care cunosc limba moldovenească. Cerințele contemporane în predarea și studierea limbii moldovenești trasează în fața învățătorilor sarcina de a crea la copii competențe auditive, gramaticale, deprinderi, cunoștințe în domeniul limbii și literaturii moldovenești. Am avut frumoasă posibilitate să vedem cât de reușit învățătorii noștri folosesc noile tehnologii și tehnici. Deci, astăzi vreau să spun că pe noi, învățătorii de limbă și literatură, ne interesează, ne preocupă problema standardelor noi. Deci noi înțelegem că e nevoie ca să ne restructurăm spre binele copilului, spre binele elevului. Ca elevul, primind aceste cunoștințe la lecții, să poată să le aplice reușit în viața de toate zilele. Munca asiduă a pedagogilor dă și un rezultat foarte bun, ceea ce a și fost văzut pe parcursul lecțiilor demonstrative. Pedagogii au făcut schimb de opinii, de experiență de muncă. Este un schimb de experiență, un seminar practic pentru ascultătorii noștri, fiindcă asistând la așa lecții, la așa activități, ascultătorii noștri, învățătorii își reamintesc și îmbogățesc experiența sa de lucru. Aceste cursuri sunt foarte bine pregătite, chibzuite din timp, avem un plan bine gândit, deoarece am avut și în plan teoretic câteva lecții și suntem la lecțiile deschise în plan practic, deci aceasta este foarte bine pentru noi învățătorii. Având frumoasă posibilitate, vreau să felicit toți colegii cu sosirea Zilei Profesionale a Învățătorului. Să le doresc multă sănătate, voie bună, un cer senin și ca pe viitor să rămâi fideli profesiei alese.
Ne alăturăm cu plăcere la felicitări, dorindu-le tuturor pedagogilor succese frumoase în profesie. De sub soarele tomnate culegem în aceste zile flori, cu arome risipite prin văzduh, cu petale scuturate uneori la pământ. Frumusețea severă a acestor flori de toamnă ne duce întotdeauna cu gândul la ei, învățătorii noștri, care ne-au îndemnat primii pași, ne-au învățat a scrie primele buchii, ne-au dat o povață. Despre unul din miile de pedagogi ai Republicii noastre povestește colega mea, Elena Munteanu. A mai sosit o toamnă argintie, care ne amintește de sărbătoarea profesională a măriei sale, învățătorul, în adresa persoanelor care nu dispun de conturi în bancă, nu au vile cu multe odăi, nu sunt implicați în afaceri financiare prospere, dar în schimb au un suflet cât galaxia de mare. Sunt aduse cele mai sincere cuvinte de mulțumire și recunoștință. Eugenia Solodovnic încă din copilărie visa să devină profesoară. După absolvirea tehnicumului de la Soroca, a activat în calitate de bibliotecară și a continuat studiile la Institutul Pedagogic din Tiraspol. Conform îndreptării, a activat în școala din satul Târnauca, raionul Slobozia. 15 ani a fost șef de studii. Și iată, mai bine de 22 de ani, acest pedagog cu literă mare muncește la liceul teoretic numărul 1 din capitală, în calitate de profesor de limbă și literatură moldovenească. În viața de pedagog din cei 46 de ani care am lucrat, m-am stăruit la elevi să educ dragostea de muncă, în primul rând, dragostea de plaiul natal, dragostea de a păstra tradițiile, de a păstra norocul și fericirea care o avem acum în viața noastră. Dumnezeu promovează cultura și limba moldovenească. Mult timp a colaborat cu Institutul de Perfecționare a Cadrelor și activ a muncit la organizarea și realizarea variatelor acțiuni inițiate de Uniunea Moldovenilor. Mă stăruie la elevii care sunt de naționalitate rusă să le altoiesc dragostea de viața frumoasă, dragostea de plai și cel mai principal pentru mine, dragostea de limba noastră și literatura moldovenească. Un rol de bază în păstrarea culturii materne revine școlii. În ce privește dezvoltarea culturii vorbirii, Eugenia Solodovnic mereu se află în primele rânduri și pe parcursul anilor servește drept bun îndrumător pentru tinerii specialiști care vin să lucreze la școală. La noi nu e episodic, la noi e permanent lucru științific. De la bun început am implicat elevii claselor și a 8-a, și a 9-a, a 11-a, tema creația populară orală. Pe urmă, despre Dimitri Cantemir câțiva ani am studiat ținutul plaiului natal și ultimul timp, undeva la 10 ani, ne ocupăm studierea scriitorilor nistreni. La lecțiile dumneaei, copiii studiază profund creația lui Nicolae Țurcan, Petru Danici, a Galinei Gurski, Nini Andreuța, Vlad Iaștilov și a altor scriitori nistreni. Eu, făcând primul pas în liceu în fiecare zi, întâi eu văd elevul și îl salut eu. Bună ziua, Ionel! Bună ziua, Vasilică! După aceasta urmează foarte multe mulțumiri în sufletul copiilor și întotdeauna copiii mă salută. Păstreți stima aceasta. Copiii pentru mine e cel mai scump. În fiecare copilaș, care n-ar fi el, din ce vârstă n-ar fi, eu văd întâi calitatea cea mai bună a elevului și o scot la iveală. Eu nu văd calități negative a elevilor. Nu le văd, nu le observ. Nici nu vreau să le trag atenție. Eu mă stărui să încep cu și copilul e talentat, copilul întotdeauna îi laud. Delicată, cu tact și obiectivă, se bucură de respect nu numai în instituția de învățământ în care lucrează, dar și în întreaga Republică. A educat și instruit mii de copii, pe care i-a învățat să fie oameni demni, cinstiți, devotați prieteniei și patriei.
Grădinița de copii numărul 19 Catiușa din capitală are deja o sală de sport spațioasă și modernă. La inaugurarea ei a fost prezent colectivul pedagogic, discipolii instituției împreună cu părinții și oaspeții dragi. Surpriza care a urmat a adus zâmbete largi pe fețele tuturor. O minunată festivitate sportivă prezentată de micuțele gazde. Câteva decenii în urmă, aici a fost dormitor, unde copilașii dormeau precum în povestea Albei ca zăpada, adică era o încăpere unde nu se presupunea niciun fel de gălăgie și mai ales jocuri. Ultimii 20 de ani, odaia funcționează în calitate de sală sportivă. Din iunie până în iulie curent, aceasta a suferit schimbări esențiale. Cu cheița de aur au deschis sala nou reparată și echipată discipolii grădiniței, care bine înțeleg că pentru a fi sănătos trebuie să faci sport în fiecare zi. Sarcina noastră de bază este să educăm copiii sănătoși, pentru că copilul sănătos e fericit și ne face fericiți și pe noi. Fiecare dimineață începe cu gimnastica de înviorare. Aceasta îi trezește pe copii la muncă și contribuie la întărirea mușchilor, formează o ținută corectă. Organizată cu pricepere, gimnastica contribuie la creșterea unei bune dispoziții, ajută la disciplinarea colectivului și la formarea deprinderii de a face zilnic gimnastică. De la ora 8 până la 8:30, toți copiii din toate grupele fac gimnastică. După aceasta, pe tot parcursul zilei, ei se ocupă cu alte lecții, la care sunt mult mai concentrați după jumătate de oră de sport. Lecția de cultură fizică poate fi prima, a doua sau a treia. Dacă afară e cald, noi plecăm și facem sport la aer liber. Uneori se introduc lecții suplimentare de sport după masă, pentru a depista înclinațiile copiilor spre un anumit sport. Începând cu anul curent de învățământ, lista ocupațiilor și lecțiilor sportive s-a completat cu unele noi și cei 250 de discipoli ai grădiniței Catiușa vor obține primele cunoștințe despre un sport sau altul. Copiii noștri suplimentar vor practica basketul, hockey-ul pe iarbă, diferite jocuri, gimnastica, adică pe lângă cele 2-3 lecții de cultură fizică pe săptămână. Ei vor avea posibilitatea singuri să-și aleagă sportul preferat. Potrivit șefei grădiniții, lucrările pentru reconstruirea și reparația sălii de sport au fost realizate datorită ajutorului material din partea Direcției Învățământului Public, deputatului Sovietului Suprem și, nu în ultimul rând, al părinților, copiii cărora frecventează grădinița dată. Toate acestea au fost făcute pentru sănătatea generației în creștere, care și în continuare, speră colectivul pedagogic, va atinge rezultate bune la competițiile orășenești și republicane. În grădinița noastră avem o echipă sportivă, Steluțele Tiraspolului, care în anul trecut au participat activ la concursul orășenesc de cultură fizică și asanare Veselii preșcolari, unde au ocupat locul 1. La competițiile republicane au luat locul 3. Sperăm în anul curent să devenim primii în Republică, căci premiile și diplomele obținute reprezintă pentru copii ceva mai mult decât niște realizări. Ei devin mai activi, tind spre realizarea scopurilor puse și doresc să se ocupe suplimentar. Ca la orice inaugurare, oaspeții n-au venit cu mâinile goale. Utilajul sportiv e cel mai binevenit acum pentru copii. În semn de mulțumire, copiii și-au demonstrat capacitățile sportive și dorința de a continua să-și întărească zilnic sănătatea în noua sală sportivă. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 4, 5, 7, 8 and back. 2, 4, 5, 7, 8 and back. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and back. 2, 3, 4. Deodorantul curând va putea fi înlocuit cu o simplă bomboană. Savanții britanici au elaborat bomboana deodorant, care deja peste o oră după întrebuințare începe să-și îndeplinească funcția. E interesant faptul că ingredientele principale ale acestei invenții sunt usturoiul și geraniolul, adică spiritul cu miros de trandafiri. La moment, bomboana deodorant are două mirosuri, de trandafir și vanilie. Să sperăm că invenția dată curând va apărea și la noi. Ce mai nou și interesant se întâmplă în lumea mare, vedeți chiar acum. În
Inginerii din Terrafugia Inc. lucrează asupra proiectului unui mijloc de transport hibrid. Acesta va putea circula cât și zbura și este o bună metodă care vă va feri de drumurile rele și ambuteiaj. Numărul automobilelor în lume crește considerabil. Elicopterele sunt disponibile doar elitei. Și iată o ieșire din situație. Pentru a zbura și a ateriza, hibridul nu are nevoie de distanțe mari de parcurs. Elicele pliere de aer sunt în stare să ridice mașina în sus fără accelerare. Va putea sau nu să circule și să zboare acest aparat, va arăta viitorul apropiat. Cuțitul elvețian soldețesc este rezultatul inovațiilor de sute de ani. Procesul de creare a acestuia este tot atât de genial cât și cuțitul însuși. Vestita uzina Victorinox din Elveția produce cel mai multifuncțional instrument din lume. Fiind elaborat mai mult de un secol în urmă pentru ostași, acest cuțit întruchipează culmea evoluției tehnice care continuă să se dezvolte și se transformă dintr-un element ostășesc într-un adevărat brand cu nume mondial. Acest model, căruia îi spune campion elvețian, are 8 straturi, 22 de instrumente și poate îndeplini 33 de funcții diferite, care pur și simplu trebuie găsite și folosite. Fiecare din noi cred că a văzut măcar o singură dată schimbul gărzii de onoare pe piața centrală a Republicii. Este o priveliște efectuată cadențat și strict. Există însă o gardă de onoare care poate fi numită cea mai exotică din lume. Este garda prezidențială din Atena. Uniforma gardiștilor reprezintă ceva extraordinar. În timpul căldurii de sub 40 de grade Celsius, gardiștii mărșăluiesc în 2 perechi de ciorap de lână, în cizme grele a câte 5 kg fiecare și cu carabină. A merge în pas cadențat în astfel de condiții este un adevărat eroism. Marșul însă atrage atenția prin pasul său straniu, așa că vizitând Grecia, neapărat plecați pe piața Sintagma și priviți acești bărbați minunați. Pare incredibil cum poate sculptorul american Michael Grebu să încalce legile gravitațiunii, creând asemenea instalări din pietre. Hobby-ul copilăriei treptat s-a transformat într-un proiect de proporții, căruia Michael îi dedică tot timpul liber. Când se plimbă pe malul râului sau lacului, sculptorul uimește martorii întâmplători cu figurile sale ingenioase din pietre simple, găsite pe mal. Mulți nu cred că lucrările sale sunt îndeplinite fără nicio picătură de clei și fără alte materiale ajutătoare pentru a fixa instalările de piatră. Însă, văzând cu ochii proprii tot procesul de creație, toate dubiile dispar și spectatorii rămân încântați. Cu regret, figurile lui Michael nu sunt pentru mult timp. Vântul, apa, ninsoarea și ploaia își îndeplinesc lucrul, prăbușind aceste instalări minunate. Doar fotografiile sau filmele video sunt în stare să le păstreze frumusețea. Oaspeți din raioanele Republicii au fost invitați la o frumoasă șezătoare moldovenească, pregătită de către cămenceni. Care este specificul costumului național de la Podoima și cum este îmbrăcată mireasa la nordul Republicii? Aflăm și noi din secvența următoare. Improvizat acasă mare și deschis larg ușile. Scena școlii era de nerecunoscut. Covoare țesute de mâna străbunicilor, prosoape și pierne, brodate la lumina upaițului, au creat o atmosferă deosebită. Doar până acum, în multe locuințe ale moldovenilor din raion, mai sunt case mari, o formate anume în așa mod. Am venit aici ca să deschidem o pagină a tradițiilor folclorului moldovenesc. Ca să menținem acest folclor prin preajma casei mari. Polțișorul unde orice moldovean vine ca să stea puțin cu sine însuși la sfat. Moldovenii amenajau o casă mare încă pe vremuri, când se întâlneau mai multe bordei decât case în tot sensul cuvântului. Și gospodinele se străduiau să le împodobească cu ce aveau mai frumos și scump. Doar anume în această odaie se adunau tinerii la o șezătoare. Și la cea din Camenca, precum se cuvine, șezătoarea de curs cu glume, zicături și snoave. Bineînțeles, și cântece din bătrâni. I-am lăsat într-o grădină să-i crească mamă străină cucule. Locuitoarele din Podoima au venit cu un obicei străvechi de a îmbrăca mireasa. Costumele naționale în care erau îmbrăcate sunt și ele o moștenire de la străbunici. Șarafene, cămăși cu stele și brâie mari, elementele costumului de sărbătoare. Astăzi ești cu fetele măi, mâine cu nevestele măi. Pentru scurt timp, spectatorii s-au simțit prezenți în Catedrala Sfântă a Neamului, bogată în tradiții și obiceiuri, care e numită folclor. În sală era evident acea atmosferă de neredat, ce se poate crea numai într-o familie unită. Într-adevăr,
se păstrează și cred că vor dăinui acele tradiții, acele obiceiuri, fiindcă nu poate să fie altfel. Dacă copiii aici, împreună cu cei maturi, au cântat, au dansat, deci ele au un viitor. Să ne mândrim cu toții că suntem moldoveni. Și într-adevăr suntem toți un neam și un suflet. Șezătoarea a dat startul unui ciclu de activități de acest fel. Casele mari își vor deschide larg ușile prin toate orașele și raioanele Republicii. Profesia de constructor este una din cele mai străvechi. Monumentele arheologice, rod al muncii de milenii a constructorilor, păstrează trecutul istoric al lumii. Profesia nu își pierde și astăzi din popularitate și în continuare vă propunem să aflați mai multe detalii despre ea. Fiecare din noi în copilărie a visat să locuiască într-o căsuță neobișnuită din poveste. Astăzi, arhitecții vă propun o largă gamă de locuințe care vă poate fascina imaginația. Clădirea Habitat din Canada, construcție formată din 354 de cuburi, care alcătuiesc 146 de locuințe separate. Ripley's Building, dacă o vezi pentru prima dată, te întrebi dacă nu cumva tocmai a avut loc o alunecare de pământ. Construcția a fost realizată în amintirea cutremurului din 1812 și altele. Ideile arhitecților le realizează anume constructorii. Profesia dată este una a viitorului, în condiții în care se construiesc permanent locuințe, clădiri de birouri, hoteluri, construcții industriale, drumuri, etc. Aici muncesc persoane fizic dezvoltate. Spuneți-vă, rog, meseria de constructor este una complicată? E complicată, nu interesată. Pot încerca și eu? Poftim. Da, totuși este o meserie mai mult masculină decât feminină, însă este foarte utilă pentru populație. Tainele meseriei date au fost adunate secole în șir, au fost păstrate și transmise din generație în generație. Meșterii calificați pentru lucrările din piatră, lemnari, erau prețuiți foarte mult. Profesia de constructor este una foarte bine văzută și respectată în toată lumea. Se lucrează atât la birou cât și pe teren. La noi în Republică, actualmente, structura dată este în dezvoltare. Valeriu Pușco, în meseria dată, muncește 5 ani. Potrivit dumnealui, a lucrat în diferite țări, însă e mai bine acasă. Constructor este o meserie de folos. Faci pentru binele oamenilor, unde să trăiască, unde poate să se lecuiască. Totuși e o meserie tare bună. Eu am fost psihotare și nu că am părea mi-a plăcut. Totuși acasă e mai bine. O productivitate bună în meseria dată poate fi cu ajutorul calităților muncitorilor, așa ca vrednicia, răbdarea, asiduitatea, atenția, acuratețea și tendința de a aduce lucrul până la capăt. Deficiența acestei meserii constă în faptul că actualmente sunt puțini specialiști care ar putea citi desenele tehnice. Profesia de constructor poate aduce nu numai satisfacție profesională, ci și mândrie care se datorează faptului că efortul muncii constructorului se materializează în ceva concret, grandios, o clădire reprezentativă, grădinițe de copii, școli, locuri locative, etc. Iar satisfacția lucrului, efortului depus, este o împlinire cât se poate de specială a acestei profesii, de care nu fiecare are parte. Pentru astăzi atât. Ne revedem peste o săptămână la aceeași oră și la aceeași emisiune, însă cu absolut alte mesaje pentru dumneavoastră. Țineți minte ce spunea Honoré de Balzac: învățătura trebuie transformată în fapte, pentru că altfel se șterge. La revedere!